Când sufletul ți-e ars în încercare și când cu lacrimi perna ți-e udată, încrede-te în Domnul și fii tare, căci Domnul nu greșește niciodată. Când norii negri răscolesc furtuna și barca ți-e aproape scufundată, încrede-te în Domnul, totdeauna, căci Domnul nu greșește niciodată. Când disperarea îți cuprinde viața, fiind de necredință atacată, încrede-te în Hristos și caută-i fața, căci Domnul nu greșește niciodată. Când întrebări fără răspuns se luptă în minte, când doborâtă de necaz ți-e ființa toată, vorbește mai puțin și adu-ți aminte, căci Domnul nu greșește niciodată. Când suferința îți lovește trupul, chiar simți că-ți viața ți-e amenințată, nu dispera, mai bine caută-i scopul, căci Domnul nu greșește niciodată. Când îți înalți la cer toată ființa în clipa cea mai grea și încercată, rămâi încrezător, urmând credința, căci Domnul nu greșește niciodată. Și atunci când treci prin valea umbrei morții, iar bezna cruntă a venit deodată, acceptă în tăcere drumul sorții, căci Domnul nu greșește niciodată. Rămâi cu Dumnezeu în orice vreme, în mâna Lui e soarta ta purtată. Încrede-te în El și nu te teme, căci Domnul nu greșește niciodată. Amin. Amin.